Salutare! Am reușit în sfârșit să ajung și pe la Dacie. M-am grăbit să ajung cât mai devreme, cu gândul că o să reușesc să fac cât mai multe videouri. Din păcate, ca de fiecare dată, am intrat în criză de timp și asta datorită unor mici probleme neprevăzute. După cum se poate observa, am scos mașina din garaj și în acest video o să mă ocup de motor, partea de aprindere și reglarea avansului static. Din cauza că folosesc aprinderea Gotronic, sunt 3 condiții pe care trebuie să le îndeplinesc pentru o funcționare optimă a motorului. Prima este bobina de inducție, care trebuie să aibă o rezistență de minim 3 ohmi. A doua, fișele de bujii, care trebuie să aibă o rezistență minimă de 3 kΩ. Evident că nu puteam să cumpăr decât niște fișe cehești. Și a treia condiție, niște bujii bune, tot cehești evident. O să încep prin schimbarea bujiilor și a fișelor. O să încep cu cilindrul numărul 1, mai exact cel situat lângă volantă. Scot fișa, urmat de bujie. Bujiile noi vin cu o distanță setată de 0,6 mm. Pentru că folosesc Gotronic, o să măresc distanța la 0,8. Pun bujia înapoi. După care verific lungimea fișei. Și că fișa nouă are o rezistență de minim 3 kΩ. Se poate observa că rezistența este de 3,6 kΩ. Deci, în concluzie, fișele sunt compatibile cu aprinderea Gotronic. Odată ce am făcut acest lucru pe cilindrul numărul 1, mai rămâne să repet aceeași procedură și pentru restul cilindrilor. Mai exact, verificat rezistența fișelor și reglarea distanței în bujiei la 0,8 mm. Ultima fișă pe care trebuie să o schimb este cea principală, dar pe care nu o conectez la bobină încă, pentru că trebuie să schimb bobina de inducție. Bobina, ca să fie compatibilă cu aprinderea Gotronic, trebuie să aibă o rezistență minimă a primarului bobinei de minim 3 ohmi. Se poate observa că rezistența minimă este de 3,7 ohmi. Desfac modulul Gotronic. Contactele de pe bobina veche. Și după slăbirea suporților, îndepărtez pe bobina veche. Verific din nou rezistența bobinei vechi pentru a mă asigura că acesta nu este compatibilă cu Gotronic. Lucru confirmat, rezistența fiind de 2,2 ohmi. Test bobina nouă împreună cu modulul Gotronic AT01. Condensatorul pe care l-am scos din circuit data trecută îl îndepărtez de pe corpul delcoului și o să-l pun deoparte împreună cu bobina și rezistența. Cine știe, poate pe viitor o să fie folosite din nou. Tensionez puțin cureaua de la alternator cu speranța că poate scap de acel zgomot enervant, după care pot să trec la reglarea avansului static. Pentru a face acest lucru, trebuie să știu care este fișa numărul 1. Scot capacul distribuitorului pentru a observa poziția rotorului
în momentul în care învârt motorul la mână. Dacă în manualul de reparații Dacia este folosită o lampă de control pentru reglajul avansului static, în cazul de față se poate folosi LED-ul de control de la modulul Gotronic. Dacă învârt de motor, o să observăm că LED-ul la un moment dat se stinge, fapt ce indică declanșarea aprinderii. Un aspect important este că motorul se învârte greu, fapt ce indică o bună compresie. În manualul de reparații Dacia 1300, reperele pentru avansul static se găsesc atât pe fulie cât și pe volantă. După aproximativ o oră pierdută, am reușit să identific doar semnul de pe fulie, dar nu și reperele de pe capacul de distribuție. Poate aceste două puncte sunt reperul de avans de pe capacul distribuției. Poate un daciot mai experimentat poate să facă lumină în acest caz. Resemnat și în criză de timp, am trecut la reglarea avansului static cu ajutorul reperelor de pe volantă. Învârt de motor până că rotorul indică aproximativ în direcția fișei numărul 1. După care învârt extrem de ușor de motor până când văd semnul de pe volantă. În manual, primul semn de pe cutie reprezintă punctul mort superior. Iar de-al doilea semn nu este specificat nimica, neexistând un marcaj în grade de avans, precum la Scode. Slăbesc piulița de fixare a delcoului și îl învârt maxim în direcția acilor de ceasornic. După care, revin încet cu delcoul în direcția opusă acilor de ceasornic până când LED-ul de control de la aprinderea Gotronic se stinge. După ce se întâmplă acest lucru, strâng piulița de fixare și avansul static este reglat. Pentru o diagnosticare cât mai corectă a motorului, vă recomand să folosiți un ceas de vacuum. Ceas de vacuum sau o diagnoză pentru rable, cum vreți să-i spuneți, vă poate ajuta să identificați extrem de ușor orice problemă ce ține de motor. În această poză se pot vedea doar o mică parte din problemele ce pot fi identificate cu acest instrument. Acesta se folosește extrem de ușor. Se scoate furtunul de vacuum din talpa carburatorului și în locul acestuia se conectează ceasul de vacuum. Ca și reper, pentru un motor care funcționează corect, o să vă arăt o filmare cu un test de vacuum făcut la 120-ul meu, verde, de acum un an. Evident, pentru o cât mai bună diagnosticare, am nevoie și de turația motorului, așa că prietenul meu ceh o să mă ajute cu acest lucru. Turometrul are 3 contacte, plus, masă și semnal bobină. Astfel, după ce conectez firul de plus la alternator, masa la caroserie, semnalul este luat de pe borna 1 de la bobină. După ce s-a încălzit motorul, reglez relantiul la aproximativ 750-800 de rotații pe minut. Și verific valoarea indicată de ceasul de vacuum. Faptul că indicatorul de la ceas are niște mici scăderi poate indica următoarele: o reglare necorespunzătoare a tacheților, o anumită supapă nu etanșează corect sau o întrerupere pe partea de aprindere. O să verific și încărcarea bateriei. Faptul că și aici este prezentă o cădere regulată de tensiune mă duce cu gândul la posibilitatea defecțiunii platinei. Din păcate, de o platină nouă nu am reușit să fac rost, iar rotorul și capacul distribuitorului le-am schimbat data trecută. În concluzie, după aceste mici reparații și ajustări, motorul are mai multă viață în el, răspunde mult mai bine și frânele nu se mai simt blocate. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem săptămâna viitoare cu partea a doua din ziua 3.